Bună seara tuturor și bine ați venit la o nouă zi din săptămâna noastră de îndrumare. Suntem în ziua a doua, iar în această săptămână discutăm despre gastrite. Eu am o invitată specială în această seară. Numele este Drăgana Adriana. Este asistentă medicală cu experiență de peste 20 de ani, iar în seara asta o să ne spună informații din experiența ei atât personală cât și cu ce a lucrat ea sau experiențele altora, mai bine zis, în ceea ce privește gastritele. Eu îți mulțumesc foarte mult, Adriana, că ai acceptat invitația noastră și îți mulțumesc anticipat pentru informațiile pe care o să ne le spui. Mulțumesc de fiecare dată. Sunt Adriana, sunt consumatoare de 4 ani de uleiuri esențiale și de 4 ani în același timp nu mai sunt consumatoare de nimic ce înseamnă medicamentos din farmacie și sunt foarte încântată și recomand tuturor chestia asta. Sorina m-a invitat aici și m-a nimerit exact cred că cu marea mea problemă din adolescență și cred că cea mai mare problemă a mea de sănătate a fost stomacul. Și până n-am întâlnit uleiurile astea să înțeleg și cauza care era, nu m-am vindecat. Acum pot să zic că m-am vindecat pentru că am înțeles esența și ce stă acolo în stomacul ăla și ce stă în fiecare stomac al fiecărui om. Și mai știu că stomacul este al doilea creier, este sistemul nostru enteric, care este în strânsă legătură cu creierul cerebral. Deci noi avem un creier din stomac și un creier cerebral, care sunt în strânsă legătură și au creierul din stomac are un impact fantastic asupra psihicului. De aceea când trecem printr-un episod de panică, în tractul digestiv sunt eliberați hormoni de stres care stimulează sistemul ăsta enteric, adică sistemul nostru enteric, adică creierul din stomac, și asta ne dă senzația de fluturi în stomac. Faptul că creierul cerebral este în mână-mână cu creierul din stomac. Asta ne și aduce în vedere că emoțiile puternice suprastimulează receptorii de serotonină din tractul digestiv, asta provocând diareea, și când se axează pe esofag, ne dau durerile alea de înghițire, de deglutiție. Digestia începe cu secreția de serotonină. Așa am aflat și eu că 90% din serotonină se află în intestin și de aceea noi avem și diaree și constipație, pentru că stimulăm acest creier din stomac. Eu am învățând și în MG, că vreau să pomenesc și de chestia asta și aflând toate aceste mici detalii pe care nu le știam până acum, recunosc. Deși am studiat anatomie, biologie, mi s-a părut interesant. Și mi s-a părut interesant că problemele mele erau emoționale. Și creierul, obosind să tot stau într-un conflict, somatiza pe stomac. Ba pe duoden, ba pe gastro. Și așa am aflat care sunt și conflictele stomacului. În duoden sunt neînțelegerile din legate de teritoriul individual, adică conflicte dintre prieteni, părinți. Acum mi-am dat seama că eu, când eram în liceu, eram în conflict și cu părinții mei și cu colegii mei și luam pastile cu sacul și mie nu-mi treceau. Dar a venit momentul acum ca să aflu și să mă fac bine. Un alt conflict care stă tot în duoden, deși știu că vorbim de gastro, este conflictul de identitate. Nu știm unde ne este locul. Căutăm și de asta am suferit, vreau să vă spun. Dar pentru că Sorina a spus că vorbim despre gastrite, aș vrea să vă spun puțin despre conflictul care stă la baza gastritei.
și anume că știm că inflamația mucoasei stomacului, știm că orice înseamnă ită, înseamnă o inflamație, gastrită, duodenită, înseamnă inflamația mucoasei respective. Și știm că în mucoasa digestivă, în mucoasa stomacului începe digestia, ceea ce este foarte important. Iar semnul unei iritații sau unei furii față de cineva sau de un lucru care nu ne convine duce la producerea gastritei. Și dacă noi nu înțelegem și nu rezolvăm conflictul ăsta, stăm în el mult și bine. Dar ajutându-ne de uleiuri, care sunt foarte esențiale și cu care eu m-am tratat, vreau să vă povestesc despre ele, că de fapt acestor uleiuri eu le datorez toată schimbarea mea și le recomand tuturor cu mare drag. Și ce să vă zic, să încep cu ce am început eu, cu uleiul rachetă, care este Zen Gest. Mi-a plăcut când Elena Cimpoieșu, la prima întâlnire, mi-a zis: măi, ăsta este un ulei, eu îl numesc uleiul rachetă. Și păi, cine știe de ce îi zice uleiul rachetă? Vreau să spun că de când mi-am cumpărat kit-ul și de când folosesc aceste uleiuri, să nu exagerez, cred că am consumat 7 sau 8 sticle de Zen Gest. Deci la mine nu există zi fără Zen Gest. Îmi pare rău că nu mi-am adus să vă și arăt Zen Gest-ul, tab, soft gels pe care le am. Îmi cer scuze că nu le-am adus să vi le arăt. În timp, eu am avut, chiar la începutul folosirii uleiurilor, am trecut printr-un episod de furie, de conflicte, nu știam de chestia asta, dar am folosit Zen Gest Soft Gels, una dimineața, una seara, 21 de zile. Între pauzele de masă foloseam Zen Gest Tab, 2 sau 3. Exact când trebuie să luăm gustărica. Gustărica mea era Zen Gest Tab. Deci dimineața și seara Zen Gest Soft Gels. Și între mese luam Zen Gest Tab. Și am folosit un blend pe stomac. Eu o să-l descriu aici, poate Sorina îmi fac timp să-l și postăm cumva. Din 4-5 picături de ghimbir, Zen Gest, mentă, aplicat de 2-3 ori pe stomac sau la nevoie. Și am luat, ulterior am luat la un moment dat într-o capsulă și 3 picături de ghimbir, de spearmint și de cimbru. Asta o zi da și una nu. Eu vă spun din experiența mea pe care eu am testat-o și care a funcționat cu brio. Terazime am luat iar 3 pe zi. Iar la un moment dat am început să fac un detox și am început să iau GX Assist. Și eu vă recomand ca GX Assist-ul să-l luați 10 zile înainte de a lua PB Assist. Practic, GX Assist-ul ăsta curăță tractul și îl pregătește pentru a folosi probiotice și prebiotice, care sunt în PB Assist. V-am vorbit puțin despre Zen Gest, care mie mi se pare un ulei care și curăță emoțional foarte bine și practic repară tot ce înseamnă gastro, tot ce înseamnă stomac, tot ce înseamnă flatulență, diaree, pirozii, seruptații, tot ce înseamnă afecțiuni gastrice, bineînțeles ajutate de minunatul ghimbir pe care îl găsim și în blendul Zen Gest. De ghimbir aș vrea să vă spun că îl folosesc foarte mult când am balonări și când am pirozis, o mai dau și pe traiect, așa, pe esofag și fac masaj în jurul buricului și mă ajută foarte mult, îl pun pe tălpi și îl mai pun și pe coloană. Ghimbirul pe mine mă ajută și ca energizant.
Și aș vrea să vă mai menționez un alt ulei care este de fapt preferatul meu și numărul 1, Balance, pe care îl iubesc și care are o compoziție extraordinară prin faptul că are vibrație înaltă, prin tămâie, prin mușețelurile care le are ambele. Eu îl aplic foarte mult pe stomac. Deci, efectiv, pe mine mă calmează când am un disconfort gastric. Ce n-aș vrea să uit eu? N-aș vrea să uit de passion. Passion, nu știu cum să-l spun, Sorina, nu știu cum îl știți voi. Tu știi mai bine engleză și nu știu, passion. Passion e în engleză, dar până la urmă este pasiunea din română, nu? Da, e pasiunea din română. Este un ulei pe care când vă doare stomacul, vi-l recomand cu mare drag. Cu mare, mare drag. Și am văzut foarte bine că merge foarte bine pe stomac onguardul. Și passion are note din onguard. Și merge foarte bine. Deci vă recomand terazime. Eu sunt o mare consumatoare de terazime. În fiecare lună iau 21 de zile de terazime. Una dimineața, una seara. Mie mi-a reglat tranzitul, m-a echilibrat din foarte multe puncte de vedere. Pentru mine, cred că numai faptul cât văd cutia și îmi produce o stare de bine și de excelent, așa. Și aș vrea să nu uităm de lemon. De lemonul care este un ulei care alcalinizează foarte bine și îl folosesc când am pirozis, când am arsuri. Când am arsuri pe piept, folosesc foarte mult lemon, dar uleiurile de bază în afecțiunile gastrice este zengestul, ghimbirul, balansul ca suport emoțional foarte mult, îl dau și pe coloană, și terazimul pe care vi-l recomand cu mare drag. Și pentru cei care vor să slăbească, terazimul este... Eu de câte ori iau terazim, eu pierd 2-3 kg întotdeauna. Este... Nu știu dacă voi ați testat sau nu, dar funcționează foarte, foarte bine. La mine, cel puțin. Eu ce pot să vă mai zic? Asta este experiența mea. Să vă spun și din alte experiențe și din Zito, dacă... Foarte mult la Zito pe gastro, spre surprinderea mea, cade Zengest, tab sau soft gels foarte mult, ghimbir foarte mult, depinde ce emoții are omul. Că în funcție de emoție, practic, e mai mult acolo. Și passion-ul foarte mult cade. Și cimbru. Eu v-am menționat undeva că și eu am luat cimbru. Ghimbir, spearmint și cimbru am luat într-o capsulă. Și mie mi-a folosit foarte mult. Eu am o întrebare. Da? Bună seara. Bună! Eu personal am observat o diferență între uleiul esențial și dacă are și varianta de capsule, Da. cum e Serenity, de exemplu, că nu doar Zengest. Și vreau să te întreb, din punctul tău de vedere, care este diferența la Zengest între ulei și capsule? Uite, pot să-ți răspund că eu am testat chestia asta. Eu, personal, prefer uleiul, că funcționează mai repede, mă amorțește, așa, știi? Dar Zengest Soft Gels este mai puternică. Deci e cu o conotație mai puternică. Pentru cei care au afecțiuni cronice, eu recomand Zengest Soft Gels. Mie personal îmi vine înapoi și iau câte 5 picături de Zengest ulei. Dar eu recomand Zengest Soft Gels. E mult mai simplu de cărat, e mult mai simplu de mers cu el în diverse locuri. Nu știu tu ce ai testat. Eu zic din punctul meu de vedere că este mai complex Zengest Soft Gels. Dar, uite, vezi, eu înghit, de exemplu, când fac o cură, că mi se pare mie că nu sunt bine pe gastro sau am pirozis mai multe zile, depinde ce întâmpin eu pe la jobul meu pe acolo.
Eu Da. eliberez, dar am nevoie și de susținere de ulei. Iau Zengest soft gels, că mi este simplu să le iau cu mine la job. Și cum îl iei de-a lungul zilei? Zengest soft gels iau unul dimineața, unul seara. Dacă mănânc, depinde ce mănânc în timpul zilei. Dacă mănânc de undeva de la catering, mai iau și în timpul zilei unul, în timpul mesei. Am înțeles. Dacă nu, dacă, de exemplu, mănânc de la mine de acasă, îmi fac eu ceva light la cuptor, așa, sunt asigurată. Știi, totul ține de mental. Mănânc de la catering, o să iau Zengest soft gels la mine să bag la cutie, știi? Să înghit. Da. Mulțumesc. Aș mai avea o întrebare. Ai menționat mai devreme de lemon. Da. Eu personal, în experiența mea vastă cu stomacul, la mine lemon e pe primul loc, Zengest-ul undeva, dar repet, voi nu vă luați pe mine, eu sunt atipică, eu trebuie să testez pe pielea mea, că corpul meu reacționează diferit. Și pe mine lemon m-a scos din foarte multe situații. Întrebarea mea către tine este, tu cum ai folosit lemon? Chiar și în cazul că ai spus că ai avut arsuri sau cum îl ai? Eu iubesc lemon. Eu iau așa, iau 4 picături dimineața pe stomacul gol, le pun pe limbă și beau apă. Și am plecat la serviciu. Nu mănânc. Depinde. Dacă când sunt acasă, tot așa fac. Nu mănânc imediat. Le iau, le las să le simt. Eu efectiv mă bucur de aroma uleiului de lemon. Îmi place, mă revigorează. E ca un balsam, așa. Și mie îmi fac foarte bine picăturile de lemon. Eu când am așa... Am foarte rar arsuri, dar depinde ce am eu la job. Acolo mai sunt niște chestii care mă deranjează și lucrez cu ele. În general, când trebuie să merg la job am chestiile astea. Sau când vin de acolo. Când vin de acolo sunt un balon. Și automat trebuie să vin acasă, să mă dau cu Zengest, să mă dau cu ghimbir în jurul buricului. Ok, și în cazul arsurilor, lămâia o pui tot Funcționează perfect. Sau? Funcționează perfect. Eu nu pun uleiurile în apă. Eu nu vreau să pierd niciun gram din ulei. Eu îl pun direct pe limbă. Am înțeles. De fiecare milicentimetru, să zic așa, din uleiul ăla. Nu vreau să pierd nimic. Totul se pune pe limbă. Ți-am zis, îl plimb, îl descânt, mă încântă, îmi place. E ca un balsam. Deci eu aș pune și balans pe limbă, dar nu-i voie. Da, balansul eu îl recomand foarte, foarte mult. În orice afecțiune și mai ales pe gastro, că el este ca un balsam și el. Deci balansul este un ulei foarte versatil. Știm foarte bine că ce compoziție are și prin compoziția lui. Știi cum e? Decât să beau ceai de mușețel, mai bine mă un cu balans, care are ambele feluri de mușețel și e minunat. Vreau să zic că pentru cei care sunt începători și poate sunt un pic reticenți la a lua sub limbă, uleiurile poate să pună în miere sau pe bucățică de pâine. Hai să-ți spun. Haide tot eu să-ți spun că cum am început eu, dacă zici că sunt începători aici cu noi, vai, cum să iau eu ulei intern? Vai de mine, dacă se întâmplă ceva. Nu s-a întâmplat nimic. Puneam ori în miere, ori pe o bucățică de pâine. Și plimbam bucățica aia de pâine. Acum nu mai. Nu, uite, mă mai repet o dată și nu știu dacă e ok sau nu. Dar vreau să spun că eu oricând aș lua picături, dar niciodată n-aș mai lua o pastilă din farmacie. Pentru că știu ce face o pastilă din farmacie și știu ce face o picătură de ulei. Știu ce face picătura de ulei, că în primul rând începe prin a curăța celula. Deci efectiv o curăță. Precând o pastilă dintr-o farmacie inhibă celula. Adică am studiat chestia asta mult până să mă hotărăsc eu la diverse. Deci eu pot să spun clar, franș în față că orice ulei aș avea de acolo și interzise, că am luat și interzise, nu pățești nimic.
Dar absolut nimic. Mai ales dacă și spui că nu pățești nimic, da, chiar nu pățești nimic. E testat, Nu. Deci cu mare drag recomand. Că le vreți pe limbă, că le vreți pe o bucățică de pâine, că le vreți pe un vârf de miere de albine. Ele sunt... Ce fac ele, Dumnezeu ne-a dat ceva magic, ceva ce nu poți să descrii în cuvinte. Din ce neîncrezătoare eram, acum nu știu ce s-ar întâmpla dacă aceste uleiuri n-ar mai fi. Dacă vrei să ne împărtășești ceva experiențe de la Zito? Da, să știi că foarte multă lume suferă de chestia asta cu stomacul, pentru că lumea este nemulțumită, pentru că omul nu înțelege că nu trebuie să aibă așteptări, că de fapt așteptările astea îmbolnăvesc stomacul ăsta. Că omul nu reacționează cum vrei tu, că treaba aia nu merge cum vrei tu. Dar aici dacă intervine și spun din punctul meu de vedere, în momentul în care eu am învățat să accept, am învățat să nu mă mai atașez de lucruri și de diverse, am eliberat și stomacul în același timp. Și la fel învăț și oamenii și la fel le recomand și lor. Eu le recomand tot așa cure cum îmi recomand mie. Eu, în general, încep cu o cură de 21 de zile, și de intern și de topic, și funcționează, credeți-mă. Funcționează foarte bine. Adică chiar astăzi m-a sunat cineva și nu știam că se simte bine. Și mi-a zis, zice, Doamne, când mă mai primești la tine? Zic, te primezi la mine. Da, uleiurile astea sunt minunate. Zic, știu că sunt minunate, știu că... Da, am zis, în cea mai mare parte la Zido, mânca de passion, zengest, ghimbir, foarte mult ghimbir, foarte, foarte mult. Și eu prefer și bomboanele de ghimbir, nu știu dacă voi le folosiți. Mie nu-mi plăcea ghimbirul, dar făcând-mi bine am început să-l iubesc. Mi se părea așa înțepător, dar prin ceea ce face el și la nivel emoțional și curăță și aduce bunăstare și revigorare, e minunat. Este un ulei așa mai de vârf înalt, așa mai ascuțit, cu note mai ascuțite. Dar dacă v-ați uitat voi în parfumuri, ghimbirul este pe acolo. Eu acum, să vă spun sincer, îmi cumpăr parfum după notele florale pe care le știu de la ulei. Caut bergamotă, caut portocală, caut santal, caut... Deci uleiurile astea mie mi-au adus foarte multe transformări. La mine au lucrat așa, la nivel emoțional, foarte mult. M-au curățat așa, au fost ca o perie. M-au șlefuit. Persoanele care le avem aici în seara asta sunt ochi și urechi la tine, mai puțin cu întrebările. Da, întrebați-mă, așa mi-e mai simplu să vă povestesc detalii. Eu v-am zis, eu sunt fan Zengest. Am terminat multe sticle de Zengest și multe cutii din alea, iar soțul meu nu există. Zengest Tab este acolo, e lângă parfum. Stă parfumul și cutia de Zengest Tab. Nu știu dacă voi l-ați testat pe Zengest Tab ăsta. El lucrează și la nivel emoțional foarte bine. Adriana. Da? Bună! Diana. Bună! Bună, Diana! Am și o întrebare, că am problemă cu stomacul, chiar acum mi-am făcut gastro. Asta! Și mi-a ieșit gastrit, nu știu cum să zici în România, la noi, hernia iatale. Hernie hiatală. Așa. Așa. Am undeva un protocol într-un caiet. Ok. Tu ești Diana mea. Da, Diana ta din Italia. Da.
Da. O să-ți trimit un protocol despre... știu, te deranjează hernia aia, te-ai dus că te deranja ceva. Sando, nu mai digeream nimic, am venea totul sus. Deci, și am ca un nod în gât. Da, Deci da. mă strânge. Nu te strânge nimic, lasă-l acolo, liniștit, eliberează-l și ce ți-a recomandat medicul? Ca să știu ce-ți recomand eu. Nu, infatti de asta am intrat, mi-am făcut curaj și am intrat. Eu am folosit Gengestul, deci eu, cum zici tu, Gengestul eu l-am folosit permanent. Deci nu stăteam uleiul, da, uleiul. Da. Și asta vreau să zic, că bine, am avut o emoție puternică acolo 2 luni, vreau să fiu directă ca să înțeleg situația, a murit bunicul meu și a fost deci el e emoțional, aia m-a dat peste cap imediat. Nu poți să digeri încă, nu accepti. Exact, nu. Că întrebarea mea este asta, cum? Foloseam Gengestul și cum? La o emoție așa puternică mi-a activat mai mult gastrita sau ernia asta a venit pe emoțional? A venit pe emoțional, eu îți recomand să te dai pe stomac cu console. Așa, punct. Te dai cu console, cu balans pe stomac și aș vrea să folosești Zengest Soft Gels și Zengest Tab, exact cum am folosit eu. Nu-i mai bine chimbirul? Văzând că eu am folosit mereu Gengestul? Nu, eu îți spun ce să folosești și o să-ți meargă bine, pentru că Zengestul oricum are ghimbir. Da, știu. Dar eu să caut în caietele mele protocolul de hernie hiatală și o să vezi că o să fii foarte bine și o să mai povestim și despre acceptarea respectivă. Ok. O să fii foarte bine. O să fii foarte bine. Mă interesează cu ce te dai acum. Acum mi-am făcut un blend din ghimbir, cipres, lavandă. Hai să faci ăla pe care l-am folosit eu. Ghimbir, Zengest și mentă. Ghimbir, Zengest și mentă. Okay. Și vreau să pui și balance. Și balance vreau să pui mult. 10 picături de balance. Acum nu l-am, trebuie să aștept luna viitoare. Vreau să te dai cu iasomie. Uite, vezi, uitam să vă povestesc că mie toate spasmele îmi trec cu iasomie. Pentru că iasomia înlocuiește antispasminul Nospa din farmacie. Ok. Da? Da. Deci, la mine iasomia este parfumul meu. Eu parfumurile mi le aleg... Da, știu, mi-aduc aminte. Deci când mi-ai făcut primul zito, mi-aduc aminte că mi l-ai dat să-l miros. No, și parfumul meu pe care îl cumpăr de la parfumerie, cum ar veni, trebuie să conțină și iasomie. Și notele mi le aleg după uleiurile esențiale. Pentru mine uleiurile esențiale au făcut multe schimbări. M-au trezit tot ce înseamnă a trăi. Și mai am o întrebare. Că m-ai întrebat prima ce folosesc. Eu m-am speriat, fiindcă nu mai mâncam nimic, nu? Și m-am dus la doctor și mi-a dat protectivul care îl iau dimineața pe stomacul gol. Tip la noi omeprazolul. Hai să spun. Zengest Soft Gels. Zengest, în general, înlocuiește un raft întreg dintr-o farmacie de la noi. Un raft întreg de colebil, de bilobil, de pantoprazol, de omeprazol, de tot ce vrei tu. Tot ce înseamnă tractul gastrointestinal, Zengest înlocuiește orice. Iar terazime înlocuiește tot ce înseamnă pancreas. Iau și terazimul. Una la prânz și una seara. Poți să mai bagi una 7 zile, să iei 3 pe zi. Ok. 7 zile și vezi cum merge.
Mm. Și Ok, vezi cum merge. Sigur îți va merge bine. bine, ok. După aia îți scriu în privat ca să Nici o vedem problemă, exact. cu mare drag, cu mare drag. Mai bine așa, ok. Bine, Să știi mulțumesc că- frumos. Să știi că bunicul tău este în lumină și să accepti chestia asta. Da, nu, a fost prea al improviz. O dimineață m-a sunat și la 1 a murit. Deci a fost prea, înțelegi, nu că eu nu știu sau nu conștientizez. Așa Dar e viața. De asta de-aia e bine să alegem să trăim aici și acum. Că azi suntem și peste 2 ore nu. da. De-aia e bine să nu trăim în trecut sau în viitor, să trăim aici și acum. Da. Uite, eu mă bucur că sunt cu voi și am învățat să mă bucur de fiecare clipă și de fiecare om din viața mea și de fiecare moment din viața mea. Dar tu ești neschimbată. De 2 ani de când nu te văd eu, ești aceeași. Da. Și prima și după, că acum nu ne întâlnim de atâta timp. Ești aceeași, o minunat. Mulțumesc! Și voi sunteți la fel. Și fiecare om din viața mea, fiecare om de pe planeta asta e minunat. Da. Și știi ce e interesant? Că la schimbarea asta majoră aceste uleiuri au participat. Deci aceste uleiuri pe mine m-au transformat în ceea ce sunt eu acum și mulțumesc. Și știe cineva de acolo că îi mulțumesc. Ok, mulțumesc frumos. Hai, poate mai sunt și Mare alții care vor să pună întrebări. Mulțumesc frumos și o seară minunată tuturor din grup. Mulțumesc. Mulțumim. Vă urmăresc cu drag. Că îmi pot, vă urmăresc cu drag. Bună, Ana! Bună seara, bună seara! Ce vreau să adaug la ghimbir este că eu l-am luat și pe perioada de alăptare, recomandat de dr. Virginia Ciobanu, și asta confirmă faptul că chiar este inofensiv și chiar aduce beneficii foarte multe corpului. Uite, vezi, dacă eu n-am mai avut cu sarcina, nu mai știu ce și cum. Uite, pentru că o parte din zito este partea de gastro și să știi că gastro este o parte foarte importantă, pentru că așa am început cu creierul din stomac. Pentru că acolo 90% din serotonina acolo e. De asta bolnavii de Alzheimer au constipație, pentru că e logic, e normal ce se întâmplă. Și mă bucur că am primit răspuns așa la niște întrebări. Să știi că în mare parte partea de gastro iese în dezechilibru. Oamenii, știi cum, țin supărările acolo, nici nu prea spun ce au de spus, păstrează acolo, nici nu acceptă. Oamenii n-au învățat să accepte că viața așa e cum e și vine cu tot ce vine ca să ne învețe ceva. Și atunci neacceptarea asta, creierul obosește la un moment dat și somatizează pe stomac. Ori pe duoden, ori pe gastro, ori pe intestine, știi? Eu să știi că mi-am propus să fac așa un ritual, ca în fiecare lună să iau 7 zile Zengest. M-am zis că o să încep așa de luna viitoare să-mi fac un protocol eu, personalizat așa, pe o foaie, să-mi iau în fiecare dimineață 2-3 picături de Zengest, terazime, măcar 14 zile pe lună. Nu știu cum luați voi. Lemon, nelipsit. Balansul nelipsit. Știți ce am uitat să vă recomand? Simfoniile digestive. O simfonie digestivă la 3 zile. V-aș recomanda eu. Nu mai devreme, dar nici mai târziu. O simfonie la 3 zile cred că este foarte bună. Mi-am făcut și eu simfonii. Ideea este că anul trecut de Crăciun a fost primul an când stomacul meu era fericit. Până anul trecut, în fiecare an, stomacul meu nu se împăca cu ceva. Anul trecut a început să se împace cu tot ce venea dar am folosit Passion foarte mult. Și pentru că vreau să evit niște aspecte, o să încep să lucrez cu el din timp.
și să înghit Zengest și să mai fac o limonadă cu ghimbir. Acolo voi pune picături de ghimbir în limonadă. Eu mă bucur că ai menționat passion, care este un amestec emoțional, practic. Da. Iar noi am oferit balansul care este în blend, am pus balans, care este tot un alt amestec care merge foarte, foarte bine cu partea emoțională. Îmi recomand cu mare drag, aplicat pe stomac și aplicat și pe coloană, că undeva, la un moment dat, pe coloană este și stomacul și aplicat pe stomac, aplicat pe coloană, pe la jumătate, așa, pentru că știți, când avem dureri de stomac, corespunde în spate. Omul zice, mă doare spatele, dar de fapt el îl doare stomacul, doare gastro. Dar omul nu asociază, mă doare stomacul și mă doare și spatele, dar nu înțeleg de ce. Păi e corespondentul. Și de aceea eu recomand foarte mult de la Zito aplicare pe coloană și pe tălpi. Foarte mult. Eu recomand aplicare de uleiuri pe coloană și balansul, care este preferatul meu, de altfel. Nu se poate bea, dar l-aș bea. Mă bucur că ai specificat chestia asta, pentru că mâine o avem invitată pe Migdana și o să ne arate cum o să aplicăm blendul pe punctele reflexorigene corespondente stomacului. Da, uite, mi-ar plăcea să fiu și eu cu voi, chiar m-ar interesa. Da. Și ce e magic? E magic că aceste uleiuri chiar ne susțin. Ne susțin foarte mult în vindecarea noastră. Ele sunt așa, psihologul ascuns. Mie așa îmi place să le zic. Știi, totul ține de noi, dar ele ne ajută foarte mult. Foarte mult. Și balansul este un psiholog ascuns. Este, nu știu, mie îmi dă așa o stare de bine, de fericire, de regăsire cu mine, aș spune eu. Sau nu. Eu chiar recomand în seara asta, dacă vreți să folosiți, cei care participă în această săptămână de îndrumare, să folosească, în afară de aplicarea pe abdomen, să folosească, așa cum a zis și Adriana, blendul oferit, amestecul oferit și pe tălpi și pe spate. Nu o să... Recomand cu drag. Cel puțin pe traiectul coloanei vertebrale. Și chiar dacă îl folosiți, chiar vă rugăm să ne spuneți cum vă simțiți în comentariile a postării din seara asta. Suntem și noi foarte, foarte curioase cam ce ați experimentat voi în seara asta după această aplicare. Nu știu dacă voi vă faceți simfonii. Nu știu cât voi vă faceți simfonii. Eu fac simfonii. Nu știu, mie mi se par simfoniile astea cu un efect foarte rapid. Da. Dar în ceea ce privește simfoniile, da, eu îmi fac singură, așa cum spuneai și tu, Diana, de multe ori nu găsesc pe ăla din casă care să mi le facă. Și atunci, ori îmi fac un blend, mi-am făcut și blend, pur și simplu cu sinfonia întreagă, dar mare atenție la modul în care le puneți, să fie în ordinea în care este din sinfonie, pentru că are logică ceea ce este, plus sinergia pe care se creează, adică a amestecului. Și mi-am făcut rolon și pur și simplu am aplicat, ca să nu mai stau în fiecare seară, am aplicat pe tălpi direct uleiurile din sinfonia respectivă. Știi că e mult mai ușor pentru tine, adică și cred și dacă aveți copii, mai ales simfoniile astea bază, așa cum zicea și Adriana, sunt minunate să le puneți într-un blend și să le faceți pentru ei. Acolo în sinfonie scrie 2-3 picături, pentru copii voi puteți să puneți doar una singură în funcție de vârsta copilului și pur și simplu îi dați blendul. Eu știu Alexandra din Buriană, din echipa noastră, la fel. Teodora ea cere singură uleiul și are 2 ani, adică singurică își cere uleiul. Pur și simplu, dați ulei, că nu se întâmplă absolut nimic.
și să dau ei singuri. Ei sunt și foarte intuitiv copiii și atunci își fac 2 în 1, știi? E o chestie și de joacă și de sănătatea copiilor, știi? Adică prevenție într-un fel sau altul. Și ei o să doarmă și foarte bine. Eu așa recomand de foarte multe ori, dacă sunteți un pic mai ocupate ca să nu stați foarte mult, pur și simplu faceți o sinfonie bază pentru copii, pentru voi ceea ce vă interesează, așa cum o zis și Adriana, din 3 în 3 zile. Ori dacă aveți timp să stați, să faceți, eu vă recomand, eu am făcut personal, că nu am găsit persoana și am zis gata, eu mă apuc și îmi fac, chiar mă simțeam foarte rău și am zis că îmi fac singură, orice ar fi. Și m-am simțit extraordinar. După am adormit, bineînțeles, imediat, că asta se întâmplă după sinfonii, dar nu m-am trezit peste noapte, nu am mai avut nicio problemă. Adică, Diana, chiar îți recomand, dacă vrei să-ți faci, fie îți faci blendul și ți-l aplici, fie faci sinfonia singură, chiar îți recomand, așa cum a zis și Adriana, sinfoniile. Dacă nu, uite, cum a zis Ana, în buric, dar uitați-vă foarte bine la dacă ele se pot aplica nediluate, uleiurile care sunt mai blânde, cum e mirul, cum e francu, cum e mușețelul roman, nu? El se pot aplica nediluate. Sau dacă nu știți, întrebați pe cel care v-a adăugat în grup, sigur cineva o să vă răspundă dacă nu aveți o carte. Măcar, cred că în sinfonia, nu în sinfonia, în manualele astea, din manualele pe care... Da, manuale de utilizare găsiți sigur, cel puțin, sunt chiar și în foaie. Dacă aveți foile alea plastifiate, A4, acolo scrie cum se utilizează cel puțin uleiurile din kitul de bază, arată însemnul nediluat, adică. Și îl puteți aplica în zona buricului cu, v-am zis, așa cum a zis și Ana, cu niște rezultate uimitoare, pentru că buricul acolo are un canal foarte... Da, exact. Chiar mă gândeam ce frumos ar fi o prezentare despre chestia asta. Am studiat la un moment dat aspectul ăsta, dar să știi că nu l-am aprofundat foarte tare. Eu zona aia de buric o abordez în constipații. Am eu un blend de constipație și pe care îl folosesc așa ușor 5 minute masaj în sensul acelor de ceasornic. Știi că tot vorbim de partea asta de gastro, știi, constipația este și diareea sunt simptomele principale în disconfortul gastric. Știi? Noi ne speriem când facem o diaree, dar lumea nu știe că e foarte bine să faci diaree. Că asta înseamnă finalul unui conflict și rezolvarea unei probleme. Da, știi, depinde de cum am fost învățați și de cum am perceput lucrurile, dar în momentul în care ne informăm, schimbăm și percepția și atunci o să fie mult mai bine. Și funcționează foarte bine. Exact. Funcționează foarte bine. Că toți suntem la partea asta de gastro și aici este inclusă și diarea. Noi am plecat pe munte la un moment dat de ziua noastră și am plecat așa cu o diaree. O diaree pe care am rezolvat-o în 2-3 ore. În 2-3 ore cu picături de Zengest și cu picături de Zengest și cu Zengest soft gels, adică am băgat bombe, și cu Zengest tab. Și cu 2 picături de mentă puse într-un ceai și cu niște covrigei și cu mental. Am spus niște afirmații pe mental și în 2 ore nu mai aveam absolut nimic. Deci absolut nimic. Deci se poate. Și am urcat un munte destul de mare. Adriana, ce este Zengestabu? Zengestabu este dicarbocalmul din farmaciile noastre. Da, nu știu. Cred că nu le-am văzut asta format. Hai că aduc imediat. Mă scuze, aduc. Cred că, da, ești în shop, e undeva mai ieftin decât Zengestul normal și o să-ți arate Adriana. Știu că foarte multă lume nu știe de el. Eu l-am nu știu sub ce formă este. Așa. Vă recomand chestia asta.
este atât de ieftină încât... Deci nu. E o chestie ieftină cu o valoare inestimabilă. Da, eu am soft gel-urile și uleiul. La mine uleiul acționează mult mai bine decât soft Uite, astea, gel-urile. taburile Dar de astea, asta nu știam. vai, deci astea lucrează pe emoțional foarte bine. Foarte bine. Astea scot omul și din depresie. Eu nu le suport. Mie mi-au ieșit la zito pe emoțional imediat după ce am născut, la primul zito după naștere. Și am fost foarte surprinsă. Băi, nu, clar, mă așteptam la orice alt ulei, dar la tabletele de Zengest în niciun caz. Da. Noi nu stăm fără... Le-am luat din dulapul soțului meu, sunt lângă parfumul lui. Aici fiecare are cutia de Zengest. Una a mea, una a lui. Deci am și pe la serviciu. Că lumea îmi dai și mie un Zengest, da, imediat. Poftim. Are un gust diferit, dar este foarte minunat. Îți recomand. Dicarbocanul pe care l-ai tu în mână aici la farmacie e frecție la piciorul de lemn. Deci, și vă rog să mă credeți că mie îmi trebuie un sfert din această pastilă, nu una, un sfert ca să-mi revin. Deci așa efect are asupra mea. Deci cu mare drag vi-l recomand. Cu mare, mare drag. Ce vreau eu să mai adaug, nu știu, adică eu cred că toată lumea știe că creierul nostru nu face diferența între un vis, între realitate, între o idee, un gând care îl mestecăm mult acolo. Și nu știu cui ajută gândul acesta, pur și simplu mi-a venit să spun asta. Da, de aia nu e bine e bine să acceptăm un gând care vine, să lăsăm să le liberăm. Și știi care e partea mișto? E că Zen-gestul ăsta și curăță, știi? Curăță la nivel emoțional foarte mult. Deci el la nivel emoțional face curat acolo, face ordine. La mine a făcut ordine. A fost ca o perie, așa. La mine acționează foarte bine pe somn, deci eu dacă iau Zengest seara dorm de rup. Da. Uite, vezi? Și ai zice că are mentă și că te energizează, dar nu. Dar și eu iau în fiecare seară, eu iau Zengest, eu o picătură din aia ca să mă revigorează așa, îmi dă un refresh, ca și lemonul dimineața. Deci lemonul de la doTERRA este așa, ca un balsam. Îmi lasă o aromă așa, o aromă de viață frumoasă, așa, când mă duc la serviciu. Oricum am învățat când merg la serviciu să mă joc. Mă duc să mă joc. Am învățat la curs că merg să mă joc și zic că am bomboane de lămâie în gură și merg să mă joc la serviciu și sunt zen toată ziua. Așa, depinde și de percepția noastră și cum luăm lucrurile. Că dacă ne trezim de dimineață și te gândești că te duci la serviciu și vai ce zi o să am, într-adevăr o să ai ziua aia pentru că deja ți-ai făcut-o așa. Dacă te duci să te joci așa cum te duci tu, o să fie bine, o să fie o joacă. Vă recomand să mergeți la serviciu să vă jucați. Exact. Și chiar e câte o zi din asta nebună la noi acolo, dar eu vin așa zen acasă, e ca și cum în ultimul timp, da, bine, recunosc că am cu mine balans, balansul e viața mea și am cu mine balans mereu, că tot e aici și chiar e preferatul meu, e chiar m-a scos din multe pe mine. M-a ajutat să depășesc momente mai puțin frumoase din viața mea, dar pe care le-am parcurs pentru că erau acolo să învăț ceva. Și nu știu dacă e cineva cine n-are balance din cine e în seara asta aici. Musai să aveți. Și dacă nu l-ai acum, au amestecul dăruit pentru protocol, Da. așa că toată lumea l-are. Da, deci vă recomand să-l folosiți și pe coloană și pe tălpi. Și știi la ce mă mai gândeam eu? Că ai zis tu cu simfoniile.
De exemplu, mie mi se pare foarte interesant ca simfoniile alea limfatice să le pui pe fața asta interioară a piciorului. Eu, sincer, pe partea de simfonie limfatică, eu mi-am făcut un spray și mă dau așa când simt eu că trebuie să mai... Și nu simți? De exemplu, mie doctorița Virginia mi-a zis că să dau pe aici cu bergamotă. Dacă vreau să am o zi revigorată, să dau pe fața asta, internă. Tu știi cum funcționează? O altă rachetă. Și grefa merge, și lămâia merge. Și ghimbirul. Ghimbirul face foarte multe, are foarte multe proprietăți. Nu numai pe gastro, și pe emoțional. De-aia sunt, nu știu dacă știți, sunt parfumuri cu ghimbir. Deci Dumnezeu a ales parfumurile astea și m-aș bucura să fie esență pură, cum este în acest ulei de la doTERRA. Să fie într-un parfum pe care totuși dai câteva sute. Și mi-ar plăcea să găsești o chestie naturală. Și dacă nu o găsim, nu e nicio problemă. Noi avem uleiurile, ne punem ulei purtător și ne-am făcut parfumul nostru. Asta vreau să spun, că eu îmi creez propriul meu parfum. Exact. Deci, avem cu ce? Noi avem parfum sănătos. Exact. Trebuie doar să le folosim. Dacă tot vorbim de parfumuri și de migdana cu care vă întâlniți mâine seară, cu care ne întâlnim, eu am primit cadou acest parfum făcut de sora migdanei, care este din uleiuri esențiale. Minunat! Da, e minunat. Și mie miroase a smirnă cel mai mult, deși are destul de multe... Aia vrei tu să simți. De aia ai nevoie să simți. De aia am nevoie, exact. Da, minunat. Deci chiar e interesant. O să intru la studiat parfumul din uleiuri esențiale. Dar eu oricum am ceva rețete de parfumuri tot de pe site pe care le-am testat și care sunt miros Care funcționează, exact. În cazul parfumului, eu cred că, știu că doamna Nițu a făcut la un moment dat un seminar cu arta blending-ului, a amestecurilor de uleiuri și e foarte important să lăsăm la macerat, adică dacă ne gândim să facem un parfum, să stea mai mult de o lună de zile până să-l folosim, pentru că atunci se amestecă aromele și compoziția lor mai bine. Eu am testat asta, mi-am făcut un blend și l-am cam uitat în poșetă. Nu știu cum am reușit și l-am descoperit după o lună de zile, mai bine de o lună. Nu știu ce căutam, eu am schimbat poșeta. Eu am poșete de vară și poșete de iarnă, ca să înțelegeți. Și atunci când le-am schimbat, n-am multe, am pe anotimpuri doar. Și când am schimbat, am găsit în poșeta de iarnă ce fi făcut eu sezonul trecut, mai mult de ceva vreme. Și l-am descoperit și mirosea cu totul altfel și mult mai puternic și mult mai altfel în general decât ceea ce am pus eu, cum am mirosit inițial. Mulțumesc, o să-mi fac și eu ca să am la Crăciun. Uite, mi-ai dat temă. Uite, mi-ai dat temă. Și nu numai pentru tine, pentru toți. Ce simțiți? Eu merg pe partea, știu că dacă vreți, puteți să mergeți și pe partea de a vedea cu notele, care sunt note de bază, note de mijloc, note de vârf, dar puteți să mergeți și intuitiv, să vedeți, adică vă puneți lista care sunt notele și după aia intuitiv ce vă place vouă din notele respective sau ce uleiuri practic aveți voi prin casă și vă faceți un blend personalizat. Eu merg foarte mult pe intuiții, dar vă recomand și voi să faceți asta. Dacă nu vreți pe intuiție, mergeți pe partea logică cu notele de vârf și de mijloc. Mergem pe intuiție, că acolo vorbește inima, că e acolo intuiția și eu. Mi se pare că vorbește despre tine, practic. Îngerii și îngerii. Da, absolut. Exact. Absolut. Dar e foarte important să-l lăsați la macerat, adică să lăsați ca aromele să întrepătrundă între ele. Mulțumesc, nu știam asta. O să-mi fac un parfum angelic. Gata, Așa. s-a judecat la mine aici, mi-am notat.
Notat, exact. Hai, și vă rog acum să-mi spuneți care ar fi un ulei angelic. Depinde de tine. Cum îl simți tu? Nu, ziceți voi unul. La mine Lemon cred că cu salvia. trandafir. Iasomia. Iasomia, lemon cu trandafir, interesant. Lemon, trandafir și iasomie. Asta o să fac, pe bune. Pune un pic și de salvie. Da, o să pun, deși nu-mi place. O Da, picătură! O să pun 3. O să pun 3 ca să potențeze feminitatea. Exact. Mulțumesc. Și apropo, uite ce vrea să... Noi am mai avut-o pe Galina. Galina spunea de santal, că santalul potențează de foarte multe ori toate blendurile pe care, amestecurile pe care noi le facem. Deci o picătură de santal o să potențeze celelalte uleiuri, adică o să le facă compoziția lor mult mai puternică. Eu știam că o picătură de melisa. Și melisa. Adică sunt niște uleiuri acolo cu o putere vibrațională foarte Da, mare. da. Dar o să-mi fac parfum și vă mulțumesc. Deja uleiurile sunt stabilite, mai pune 1-2 ce simt. În rest, ăla este. Facem o postare pe grup și vedem ce idei mai vin și mai iese și ne facem așa un parfum de Crăciun. Băi, gata, eu vreau să-mi fac parfum de Crăciun, l-am stabilit, Exact. pentru mine Parfum. lucrurile sunt clare. Și mulțumesc. Parfumul Domagic va fi. Domagic parfum. Exact, Da, Se mai bravo. numi. Da, drăguț, foarte mișto. Eu îți mulțumesc foarte mult și vă Eu mulțumesc vă mulțumesc. tuturor. Am stat așa a fost o sesiune de vorbă între prieteni și nu numai, și cei care sunt și ne vor urmări în reluare și pe voi vă invităm în familia noastră și vă invităm și la celelalte seminare, așa ca între prieteni. Eu vă mulțumesc tuturor că ne-ați urmărit și ție în special, Adriana, că ai Eu vă acceptat mulțumesc. să fii alături de noi. Eu vă mulțumesc că poate că vă așteptați să vorbesc mai mult, dar uite, încetul cu încetul o să mă specializez în a face mai mult și mai mult Te și mai invităm mult. mai des, Adriana. Mulțumesc! Mulțumesc! Chiar aici am mai atins pe mine la ce probleme am avut eu anterior și chiar funcționează aceste uleiuri și chiar vi le recomand și chiar v-aș recomanda cu tot dragul să le folosiți și să renunțați la tot ce înseamnă chimicale.